Televiziunea Elevii. Proiect format de Asociația Bucuria Copiilor, Bucuria Noastră. Televiziunea Elevilor se află la Decathlon, unde am făcut un parteneriat pentru a-i promova pe toți cei care fac mișcare. Acum stăm de vorbă cu unul din reprezentanții Decathlonului, cum vă numiți? Stanciu Andrei. Ce puteți spune, cum promovează Decathlon mișcarea? Cum îi motivează pe oameni să facă mișcare? Decathlon promovează în general mișcarea în rândul tuturor persoanelor, în special a copiilor. Încercăm să-i educăm în activitățile sportive, încă de mici, pentru a deveni practic stilul lor de viață. Pentru a avea un stil de viață sănătos și sportiv, bineînțeles. Ne aflăm la Decathlon și o să iau interviu celul mai sportiv copii din București. Și spune, cum te cheamă? Raluca. Raluca, și ce sporturi îți plac ție, Raluca? Karate, tenis, patinaj, not. Cine, cum te cheamă? Andreea. Andreea, ție ce sporturi îți plac? Tenis, handbal, mișcare. Pe tine cum te cheamă? Alex. Alex, și ție ce sporturi îți plac, Alex? Fotbalul, karate și notul. Pe tine cum te cheamă? Tudor. Tudor. Ce-ți place ție atunci când faci sport? Activitatea fizică sau sunt și alte lucruri care îți plac? Deci, în afară de activitatea fizică, îmi place că eu comunic și cu alții în timpul ăsta și uitați câți copii minunați am cunoscut. Cum crezi că răspund oamenii la provocarea Decathlon de a face mișcare? Cum reacționează oamenii? Fac mai multă mișcare? Atâta timp când mișcarea vine ca ceva natural și este atribuită ca o plăcere, toată lumea se va simți bine și va face mișcare fără să-și dea seama practic că face acest lucru.